Jucăm al deathmatch. N-am mai jucat deathmatch-uri de mult. Webcam-ul am dat, Ups. Chiar am. Scuzați-mă. Fac de niggas. Fac acolo s-o grămadă de arme. Ia uite-mă, dă-te mă, ce știi. Am făcut ăla să sară. Sari! Fuck! This is happening. Yo. Fuck the niggas. Oh fuck. Trebuie să pun pe first person, știți de ce? Pentru că e mult mai ușor. Ia mă! Au! Fuck! Doși! Au! Am luat stolen kills achievement. Ce dracu care aia? Nu știu, ea se bate, eu mă urc unde se bate. E mult mai util să urc decât fac. Acum am foarte mult spațiu. Nobody kill. Acum ne-am dat seama că e unul care deja a ajuns pe la jumate. Să cadă, sunt sigur. Fac. Nu a ajuns pe la jumătatea trecută. Da. Asta e naș. Pentru că unul tot timpul ajunge în afara arenei și trage. Dă-te mă. Ce mi-a dat? Cu shotgun-ul? Cred că cu shotgun-ul. Am uitat de webcam, scuzați-mă, și dacă vreți să-l pun, dar n-are. N-are să mă vedeți. N-are rău să mai pun webcam-ul în mijlocul meciului, mai ales că e greu. First person. Yes. First. A luat un elicopter. De acolo cum pui nu se? N-au și cerlă, că era o poartă. Nu și... Fac. Cred că ne are rază. Mă întreb, nu mă cred? Sigur că... Și rachetele de pe acolo. Băiatule, bă. Ce dracu țin canistra asta, nu? Vreau să de cine ne dă, adică, serios, acum, cine dă canistra? Sper să... Jump. Dai drept. Bă, și puteam să-l ciordez. Bă, și puteam. Hai se bat în pumni acum. Și gata ăsta al nostru. Oh, e mine, bravo.
Eu vreau să-i ciordesc elicopterul. Știți că dacă ciordeam elicopterul, puteam să merg cu el să ies și să-l omor pe chimnic ăla sau cum îl cheamă. Nu, încă mai are armele, asta e nașpa. Până și-o termina glanțele, că nu cred că are infinite. E logică, n-are infinite. Bun, aici e cam imposibil să treci fără first person. Deoarece vezi să mergi drept. Hai bă, mai e foarte greu să treci căcaturi de genul. What the fuck? Sari bă. Sari bă. Sărit? Sărit? Wow. 3 minute. I-am dat una acolo. Oi! Mă gândeam că l-omor dacă îi dau, dar n-are șansă. Poate ajung eu dincolo, dar în 3 minute slabe șanse. Eu niciodată n-am terminat un deathmatch de genul. Și foarte nix. Și poate iau vreau de acolo și poate eu sper că îmi place noua mea înfățișare. Nu mă nimeresc. Trebuie să ai țintă ca să mă nimeresc. Vai de viața mea. Dar oare dacă s-ar nu nimeresc? Hai să încercăm pe third person acum. Poate pe third e mai bine, dar nu cred. Alarma, care mi-a dat telefon. Da, mai bine pe first. 2. Ăsta e una, alte arme în afară de fist. Și așa sunt șanse mici să-i 2 minute să-l omori. Nu se respawnează cu arme. Bine că nu mai are acces la elicoptere, adică ar fi fost mai să-i ciordesc atunci elicopterul, că dacă îl furăm, atunci ajungem pe cealaltă parte și luăm toate glanțele. Bă, dar ăla e foarte... Oh, minigun. Bă, dar nu m-am gândit de minigun. Vedeam că are doar puști, adică până acum n-a tras. Ia uite ce chineri. Nu ne-a nimerit. De ce dracu nu trage? A, că se ocupă cu el. What the fuck? Bug. Hai, bro. Dai, bro. Dai, bă. Dai. Bravo, bă. O să iau bani. Ca s-a revenit cu noi forță. Știu că n-a vrut, dar a fost tare. Niciodată n-am câștigat un deathmatch. Hoi, dai mă, dai. Nu ție. Nu ăsta, mă. Dai-i gură. O, bă, o. Pistole.
avea pistol era super OP, bă. Că avea pistol puteam să-l ciocim și să tragem. Am ieșit pe... Obiectiv complet. 8. E amuzant mai mult decât bani, că bani nu sunt foarte mulți și rank dă mai mult. Da, ăsta. Mulțumesc că v-a plăcut, abonați-vă dacă vreți și... Nu știu, mai ziceți la lume că... Uite, vă dau și eu un like, dați-mi și mie un like. Pa, ne vedem data viitoare, bajeții!